Salutare băieți și bine v-am regăsit la un nou episod de Formula 1. Astăzi suntem mai în tematică, să zicem așa. Avem și un tricou Red Bull, avem și o șapcă Red Bull și astăzi vom fi Max Verstappen pentru 24 de ore. Mă rog, o să fim Max Verstappen în Formula 1, așa că hai să dăm bătaie. Ei bine, suntem aici pe F1 23, cred că o să fie cam ultimul clip pe F1 23, urmează F1 24, avem și un setup aici cu două camere, desigur, voiam să filmez ETS, dar până se instalează, nu știu, își face un update foarte, foarte mare, am zis, bă, merită un episod de Formula 1, zic eu, așa că vom face aici o chestie de, mă gândeam de mult să o fac. Am un tricou Red Bull, l-am găsit în Polonia când am fost și l-am găsit foarte, foarte ieftin, cred că am dat 1,5 milioane pe el, 1 milion și ceva, și cred că e de sezonul trecut, fix din 2023, și bă, mi se pare super genial, vreau să colecționez și de Formula 1 tricouri, vreau să-mi iau și cu McLaren, vreau să-mi iau și cu Ferrari, să am așa cu mai multe echipe, ar fi foarte, foarte tare. O să-i dăm aici Grand Prix F1 23 și vom juca cea mai recentă cursă Imola. Bun, nu știu track-ul, dar o să-l învățăm. Red Bull, frumos, o să dăm și pe Max Verstappen, ultimul campion din Formula 1 și probabil viitorul, foarte, foarte probabil. O să jucăm cu dificultate 45, cred că este ok, a zice eu. Aș vrea să dau puțin braking assist medium, că mi se pare că mă ajută destul de mult, ok. Și o să mai dăm weekend structures. O să avem și un practice format, să vedem cum este cursa, one shot, very short și o să fim Max Verstappinu timp de 24 de ore. O să mergem pe Imola să vedem care este situația, avem și cea mai bună mașină din momentul de față și anume Red Bull. Vedeți și volanul de data aceasta, eu zic că e mult mai mișto clipul acesta, deci merită un like. Și scrieți-mi în comentarii ce episoade mai vreți de Formula 1, am și o șapcă foarte interesantă, nu știu cât o să se vadă, este 5 și pe spate scrie Vettel de când era la Red Bull. Cam așa stătea situația, foarte, foarte șmecheră perioada respectivă cu Vettel, pare rău că nu l-am prins, eu m-am apucat fix acum un an de Formula 1. O să dăm go to track, flying lap, drive out, dăm drive out că vreau să învăț track-ul, nu cred că am mers pe Imola până acum și aș vrea să văd puțin care e situația, să vedem ce curbe nașpa sunt, măcar așa un practice înainte, că orice pilot de Formula 1 are ocazia la un practice. Hai să vedem, mă, cum e în poziția lui Max Verstappen. Cum este în poziția lui. E bine, e rău. Hai să vedem, tată, dă-i aici, ieși din pituri. O să ieșim imediat din pit și îi dăm să vedem care este situația. Ia uite, ia ce accelerează. Bă, mă lași pe mine? Ok, hai că ne lasă și pe noi. Bun. A, cred că am mai mers odată pe Imola. E posibil să mai fi mers odată pe Imola, ok, interesant track. Am înțeles că Imola are destul de multe chestii, adică cam are și slow corner, are și, mamă, m-am dus, și fast corner, adică niște curbe mai rapide, ok, asta e o curbă destul de periculoasă, ok, trebuie să fim atenți la ea. O să-i dăm așa un lap, să vedem care e situația, ok, aici trebuie să încetinești puțin, dar vin viteză. Ok, asta o cam e în viteză, sincer. Ah, ok. Și asta e în viteză. Bun. Foarte mulți mi-a zis să nu mai schimb vitezele. Eu nu schimb vitezele, dau doar downshift, adică dau în jos vitezele, pentru că mi se pare că mă ajută, nu știu, să am o precizie mai bună la mașină. Să vedem. Bun. Bă, interesant track. Mi se pare și frumos. Aș vrea să merg odată la o cursă din Italia, mi se par frumoase rău de tot, adică și Imola și Monza. Monza e puțin, parcă e puțin mai clasică, nu știu de ce mi se pare mie Monza puțin mai clasică, dar o să vreau, cred că anul viitor trebuie să-mi plănuiesc. Hai că avem un practice aici, hai să-i dăm cu un timp, să vedem cât scoatem. A mers destul de lejer, bun, cred că am depășit puțin, dar nu contează. Hai să vedem, tată.
Aici seamănă puțin cu spau. Foarte, foarte puțin. Aici vii cu viteză. Frumos. Hai că... M-am mai jucat și eu puțin off-camera. M-am mai jucat foarte, foarte puțin. Hai că n-am depășit. Și am mai învățat puțin jocul. M-am uitat la web să văd dacă e în regulă. Asta vii rapid, am zis. Ok. Nu sunt cel mai bun driver de Formula 1 din România, dar bă, îmi place sportul, îl iubesc și aș vrea să mai fac content cu el. Cam astea sunt motivele clipurilor, să zicem așa. Încet. Cred că trebuia să le iau mai rapide, dar asta este. Hai să vedem ce timp scoatem. Să ne comparăm timpul cu calificările. Hai că am învățat cât de cât. Perfect. Down, downshift. Hai că n-am depășit acolo. Și avem un timp de 1.25. Ok, not bad. 1.25, bun. Stați că am dat mereu un curc butoanele. O să dăm retire from the session și dăm cu calificările. Sunt curios cât scoatem. Bă, aș vrea măcar un 1.24. Nu știu cât scot piloții. Ar fi tare să facem așa o comparație. Nu știu, pot să găsesc cum se numește Imola Fastest Lap F1. Ia să vedem. Chiar sunt curios. Eu am scos 1.25, am zis, nu? 1.25, dar nu știu dacă s-au mai făcut modificări la track. Asta nu știu. În 2022, fastest lap a fost de 1.18. Mamă, sunt 5 secunde în spate, dar totuși, cu cine mă compară? Bun, hai să-i dăm. Hai să-i dăm cu calificările. Încercăm să ne apropiem de 1.20 cât se poate. Dacă nu se poate, nu se poate. Dar oricum, Max Verstappen este... aici, qualifying, one shot, hai să-i dăm. Îmi place așa, one shot, să-i dai din prima. Cât e, atâta e, ești nebun. Nu știu cât se vede, cum se numește, încerc aici să reglez camera. Vreau să se vadă și volanul cât de cât ok. E destul de întuneric totuși că bad luminile așa. Mamă, dar de ce? Acum e lag la el. Chiar n-am idee. Hai că l-am mai reglat. Ok, bun. Avem softuri de sigur. Că așa se fac timpii cei mai buni. Și hai să vedem Max Verstappen la calificările de la Imola. Haide, tata. Haide. Hai să vedem cum ne descurcăm. Aici prindem ca lumea. Aici mai lăsăm. Perfect. Oh, deja sunt pe 20. Mamă, nu trebuia să încetinesc atâta. Mă așteptam... Ok, my bad. Hai că nu mai stăm. Mamă, e Perez pe 1. Sunt pe 20, bro. Alonso pe 1. Hopa. Mamă, s-a răsturnat clasamentul. Bă, măcar ne ajută mașina. Suntem pe 17, hai că ne revenim. Ok, perfect. Iară pe 20. Păi, naiba, mă, frate, așa prost sunt. Dificultatea nu e imposibilă, adică mai joc pe dificultatea asta. Am trecut acolo, sunt pe 9. Am trecut puțin acolo. 8. A, și mi-a zis să nu mai iau mâna de pe volan. Suntem pe primul. Am ieșit de pe trec, mamă, ce prost sunt. 7 și... Ok, n-a fost un lap bun. N-a fost un lap perfect din punctul meu de vedere. Am mai greșit pe aici, pe acolo. Mi-am revenit în unele sectoare. Dar hai să vedem ce timp am scos. Deci am 1.25, acum am scos 1.21. Vezi că e mult mai bun. Mult mai bun decât ce am scos în alea, dar mă rog, poate sunt alte grade la tire-uri. Na, acum nu se știe. Bun, hai să dăm cu cursa. Începem de pe locul 7, ceea ce e ceva nu prea normal pentru Max Verstappen, dacă urmăriți F1. Hai să vedem.
Sperăm că noi purtăm ghinion, nu pare că e o cursă cu soare, pare că e norat. Și din câte am văzut prognoza pentru Imola, nu știu când o să vedeți voi clipul, am văzut că plouă. Eu filmez clipul cu câteva zile înainte de Imola. Bun, hai să vedem, ne concentrăm. Bun, Leclerc în fața noastră, Norris a plecat prost, Leclerc a plecat și el prost. Șansa noastră să recuperăm câteva locuri. Ia să vedem, Sainz. Perfect. Suntem foarte bine. Extrem de bine, dacă mă întrebați. Leclerc se pune în curul meu. Am un Sainz. Am pupat în funduleț pe posibilul colega lui Max Verstappen. Este foarte posibil să fie viitorul lui coleg dacă Checo nu face treaba anul ăsta. Haide. Leclerc e în spate, suntem pe 5, suntem aproape și de Sainz. Hai că n-am ieșit. Cred. Leclerc stă în spate. Papa Sainz. Suntem pe locul 4, de pe locul 7, două depășiri la Ferrari. Ok, avem 1.26 lepu, nu e rău, nu e rău. Încă stă în spate Sainz, oricum în turul 3 abia se activează DRS-ul. Mamă, Russell, e și pe pietriș, la naiba. Nu, Sainz, stai acolo. Băi, o cursă bună pentru noi până acum. Din punctul meu de vedere, Sainz încă stă în spate. Am ieșit puțin, dar nu mult. Sainz, stai. Oh my god, Sainz! Nu i-am lăsat spațiu, bro. Nu i-am lăsat spațiu. Sainz, mi-ai ruinat meciul, cursa. Ia să vedem. Stai să vedem. Camera. Ia să vedem. Chiar nu i-am lăsat spațiu? Da, mă, nu i-am lăsat spațiu. S-a băgat și el. A forțat restart. Ce să facem acum? Na. Să mai întâmplă și la case mai mari. Nu i-am lăsat spațiu acolo. Hai să vedem. Norris pe 6 și... Nu cred că mai avem o plecare atât de bună ca... Încercarea trecută... Oh my god, ce am făcut! Oh my god! Oh my god, sunt pe 2, fucking 2 după plecare. Mamă, ce înseamnă monopostul ăsta, să mor eu. Să mor eu, frate. Și Russell conduce Imola, surpriză. Surpriză, surpriză. Russell, te mănânc de viu. Wow, ok, aia chiar a fost frumoasă. Am crezut că n-am loc prin dreapta, dar cred că a fost la fix. Efectiv, cred că a fost la fix. M-a plecat mai bine Russell, n-am intrat bine în șicană. Haide, tată, haide. Alonso stă totuși în curul nostru, mai aproape Alonso decât suntem noi de Russell. Haide, tată. Ne apropiem de Russell. Ok, ne-am depărtat de Alonso, asta e foarte bine, 0.5 la Russell. Peste slap, domnul Russell, nu cred că le iau în linie dreaptă aici. Nu, nu să luăm. Trebuia să frenez așa de vreme. Oh my god, ce am pierdut aici.
mă emoționez, fraților, ce să facem? Sunt și eu un om. Ok, Alonso e în spate. Și trebuie să-l mâncăm pe Russell acum. Monopostul Mercedes clar e mai slab decât al nostru, dar este monopostul de anul trecut, pentru că e F1 23 și e monopostul de anul trecut, care e mai ok decât monopostul ăsta. Alonso e destul de aproape. S-a depărtat și Russell. Bă, vezi că conduce bine rău Russell. Wow, perfect. Am făcut tur mult mai bun decât turul trecut. Am îmbunătățit niște timp. Cred că am frânat prea devreme. Oh, nice! Nice, nice, nice. Îmi place cursa aceasta. Până acum, 0-4, avem DRS. DRS-ul, hai! Hai cu DRS-ul! Nu știu unde am DRS, nu știu zonele. Habar n-am. Trebuie să stăm în spatele lui la o secundă, aia e important. Am ieșit mai bine decât el. 0-5. Haide, tată! Cum? A ieșit el mai bine. Haide, mă, rasă-le! Bă, vezi că-i tare cursa până acum. A făcut record pe sectorul 2. Respectabil. DRS. Era să facem un auci. Ăsta-i DRS, 100%. DRS-ul. Da-mă, tată, bă, dă-te, mă, rasă-le. Dă-te, bă, că nu-i de tine locul 1, Verstappen-ul. Respectele mele, bă, sincer, not gonna lie, e cea mai bună cursă de am făcut-o de până acum ever. Not bad, deci not bad at all, n-am făcut o greșeală, gen. Am plecat impecabil. Avem record pe sectorul 1, Russell o secundă în spate. Bă, și totuși joc pe o dificultate cât de cât competitivă, adică nu mi se pare că e o dificultate slabă. Și totuși am stat în curulețul lui Russell pentru câteva lepuri. O secundă în spate Russell, 3 Alonso, not bad. Asta e prima greșeală pe care o facem. Dar nu cred că ne costă atât. Ne costă. E sub o secundă Russell și s-ar putea să aibă DRS. Așa că trebuie să forțăm aici. Nu mai e sub o secundă, nu prinde DRS-ul, deci e perfect. Și am scos 1.21. Ok, best. N-are o secundă. Perfect. Deci scăpăm de Russell pentru moment. N-avem pituri, deci e totul full de cursă. Ok, perfect. Da, mă ajută foarte mult să nu mai au mâna de pe volan. Chiar citisem un comentariu care zicea să nu mai au mâinile de pe volan. Bă, chiar ajută. Nu știu de ce luam mâinile de volan. Mă gândesc că după obiceiul de condus, că la condus cumva trebuie să-ți muți mâinile să rămână mereu la 12. Cam aia e ideea. Haide, bă. Bă, se ține Russell. Cât de cât acolo. Record pe sectorul 2. Bă, vezi că sectorul 2 chiar îmi place. În continuu fac record. Cred că am găsit eu schemă la sectorul 2.
Și hai să vedem cât scoatem. Ah, ăsta e level 5? Nu pot să cred. Mamă, ce insane a fost cursa asta. Insane, bro. Cum, dar, mamă, era steagul Olandei întors invers și voiam să zic de ce e steagul Franței acolo. Wow, insane, bro, cursa asta. Cum am plecat de la start. Wow. Wow. Efectiv, e cea mai bună cursă de am avut-o eu pe Formula 1. Impecabilă. Max Verstappen câștigă, deci cumva i-am respectat numele, mai ales cum este acum. Uite și pe Adrian Newey, care va pleca de la Red Bull. Alonso a luat 3, Russell a luat 2 și noi luăm locul 1, ceea ce e foarte, foarte bine. Vreau să văd și cât am scos cel mai rapid lap, chiar sunt foarte curios. Ia uite ce-i dă lui Adrian Newey, ce-i dă nebunul. Hai să vedem, podium pass, nice, îmi place ce văd aici, am început pe locul 7, best lap 1.20, wow, ok, nici nu mă așteptam să mă duc la 1.20, chiar n-aveam nicio speranță. Și cam acesta ar fi episodul, un episod foarte reușit, cred că cel mai reușit episod al meu de Formula 1, ultimul a fost cel mai nereușit de Formula 1, deci... ne îmbunătățim, e bine. Nu uitați să lăsați un like acolo, vine și F1.24, facem acolo și conținut șmecher și da, cam atâta. Eu am fost Sinar și m-am pupat. Pa, pa!